salutare tuturor, eu sunt Bibi, iar în acest vlog alături de mine este... Mariposa! Mariposa! Hello, ce faci? Bine, cu emoții. Cu emoții? Da. Ce o să facem astăzi? Le spui tu? O să citim versuri. De fapt o să traducem versuri în timp ce cântăm melodia originală pe fundal. Eu una cred că o să fie foarte greu, pentru că o să ne vine să cântăm piesa. Da, numai că eu o traduc foarte greu din engleză în română, așa că o să iasă varză, da? Hai, încercăm. Contează să ne distrăm. Hai. Deja am dârde inimioară. Hai, hai cu Shape of You să începem. Hai, că îmi place mult piesa asta. Bine, hai. În club este cel mai bun loc. Nu este cel mai bun loc să găsești o iubire. Și barul este unde merg cu prietenii mei și vorbim. Eu cu prietenii mei și luăm shot-uri, dăm shot-uri la masă. Hai, stai, hai de aici. Și după începem să dansăm. Știi că-ți vreau iubirea. Iubirea ta a fost făcută pentru cineva ca mine. Handmade, was handmade, făcută. Haide! Făcută manual pentru mine. Așa că, boi, hai să nu vorbim mult. Stai, pauză, ăsta e gay? Nu! El zice, ea zice say boy, ok, scuze. Ăsta e gay! Păi, scuze-mă, așa mi s-a părut, e un tip care cântă boy. N-am nimic împotriva gayilor, dar... Say boy, el îi zice ei ca ea să-i zică lui. Am înțeles, ok. Hai, următoarea piesă. Următoarea? Gata, ne-am pierdut pentru mai. Deci să facem side to side acum. Side, ce? Ce? Side to side. Stai, frate, că deja mă pierzi pe drum. Ia, I've been out all night. Ariana Grande cu Nicki Minaj. Păi da. Hai, facem side to side. Stai. Asta cu 58 de milioane de vizualizări. Play. Hai, repede. O să fiu aici toată noaptea, Ariana. O să fiu aici toată ziua, Nicki Minaj. Și boi, adică băiatule, lasă-mă să merg dincolo încolo. Vorbesc cu tine. Side nu e lângă mine. Simt că mă uit la tine. Da. Feeling like... Unde suntem? Știu că ai o reputație proastă, dar nu contează că îmi dai tentație. Tentație, da. Acești prieteni vorbesc prea mult. Aici. Spun să te las în pace. Scuze-mă un pic, eu sunt chioară. Mă scuzați, îmi pun ochelarii. După ce că sunt chioară, încerc să urmăresc cuvintele și am mișcat telefonul. Păi da, mă mișcă piesa, hai. Spun să te las în pace. Te leg? Nu? Ok. Gata. Bine, unde rămăsesem? Aici, gata, uite, dau pe zoom mare. Păi și nu mai vedem tot versul, uite așa. Aici, say I should give you up. Ok. Nu pot să aud. Să-i aud. Să-i aud. Pentru că o să fiu aici toată noaptea. O să fiu aici toată ziua. Și băiete, o să fii. Mă fac să mă mișc de colo-colo. Nu mă, stai puțin, nu e corectă traducerea. Side to side, când mergi cu mine side to side. If you walk to me side to side, adică ar merge împreună, lângă, nu de colo până colo. Da, așa înseamnă piesa asta. Adică o face pe ea să se miște de colo-colo. Da. You got me walking side to side. Da. Mă fac să merg de colo până colo. 2000 years later. You got me walking side to side. Da. Păi da, n-are cum el să o facă pe ea să meargă cu el. Deci ea îl urmărește pe el, deci un paparazzo, un... Bibi, eu zic să mai facem încă o piesă. Da. Dar de data asta de pe vremea mea. Pentru că mai e pe vremea ta, la Da, sunt bătrână. Dacă mă chinea puțin, putea să fiu mamă. Deci mai nebunii cu melodiile astea, nu sunt de mine. Bine. Eu înțeleg că toată lumea ascultă, dar eu nu ascult. O să punem o melodie. E imposibil să nu știi, dar e super genială. Ia, da, spune-mi și ce Și are Queen, I Want to Break Free. Super. Hai că știu. I want to break free. Stai să dau un pic așa. I want to break free. Mamă, cum sună. Asta e muzică, frate. Nu ce-am ascultat până acum. Uite cum se aude chitara aia. Da? Hai mă, că e prea tare. Nu, așa și stilul ăsta. Hai. I want to break
Vreau să... Ce înseamnă break free? Stai puțin. Vreau să fiu liber. Vreau să fiu liber. Hai și tu. Vreau să fiu liber de minciunile tale și să... Mamă, ce repede stai că, wow, ușurel. Vreau să scap odată. Să fiu liber de minciunile tale și nu am nevoie de tine unde naiba ești. Vreau să fiu liber. Again. Din nou. Again. Dumnezeu știe. Dumnezeu știe. Dumnezeu știe că m-am îndrăgostit. Păi I want to break free. Păi dar stai că la mine scria m-am îndrăgostit. La mine scria God knows I've fallen in love. Aici. La mine așa scrie. Bine, hai să mergem să încercăm să traducem direct că înțelegem engleza, nu? Bine, da. Deci unde rămăsesem? God knows I fall in... Păi corect, mă. Asta zici. Bine. Așa. M-am îndrăgostit pentru prima dată. E pentru prima dată că știu că e adevărat. Că știu că e adevărat. M-am îndrăgostit. Yeah! Așa scrie. Dumnezeu știe. Dumnezeu știe că m-am îndrăgostit. Yeah! Woo! Este ciudat, dar este adevărat. M-a pierdut. Dar trebuie să fiu sigură când merg pe ușă. Oh baby. Da, și o ia cu, din nou, cum vrea să fie liber. Să fim liberi. Hai că v-am ales o melodie frumoasă asta. Da, super, deci pe site-ul oficial, pe canalul oficial de la Queen are 12 milioane de vizualizări. Super. Queen. Super. Hai muzică, frate, nu ce se cântă acum. Sunt ca o babă comunistă. E muzică frumoasă și acum. Nu-ți place Shape of You sau Treat You Better sau Side to Side sau... Păi parte. Frate, nu-mi plac genul de melodii care să-ți rămână așa, adică care le înveți prea repede, știi? Te plictisești de ele foarte repede. Uite, asta e genul de melodie care nu, și după 25 de ani nu dispare. Asta a fost. Acesta a fost vlogul din această zi. Sperăm că v-a plăcut. Eu sunt Mariposa. Eu am fost Bibi. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, de share, de subscribe, să vă abonați la canalul de YouTube. Mai jos în descriere, descrieți fraților descrierea aia. Ai observat că în descrierea și găsești o grămadă de informații utile de descrierea aia. E și canalul ei acolo. Da. În descriere. Și clipul pe care l-am filmat astăzi cu cercei dintr-un material pe care n-aveți idee cât de ușor puteți să-l procurați. Și se află la voi în casă, deci dacă n-aveți așa ceva în casă, pe ce planetă trăiți? Vă așteptăm acolo pe canalul ei de YouTube. O să vedeți, am filmat un vlog, un super vlog alături de ea. Tutorial. Eu am super distrat și îți mulțumesc pentru invitație. Îți mulțumesc că ai acceptat invitație și pentru canalul meu de YouTube. Așteptăm să vă abonați. Stați, ne așteptăm. Așteptăm. Da, hai. Așteptăm. Apăsați și clopoțelul. Apăsați, uitați. Clopoțelul. Ca aici, ca aici. Clopoțel. Stai, deci dacă ne uităm așa, ar trebui să fie undeva aici. Aici. Ba nu, oriunde îl găsiți, apăsați, mai contează. Așa, v-am pupat. Ne vedem și la viitoare. Ciao!